Iar Ilie Bolojan rămâne tot mai izolat în disputa privind legea salarizării. UDMR se alătură criticilor formulate de PSD și anunță că nu poate susține proiectul în forma actuală, invocând probleme serioase în sănătate și educație. În aceste condiții, șansele ca legea să fie adoptată rapid sunt minime, iar unul dintre cele mai importante jaloane din PNRR rămâne blocat. Miza este uriașă, sute de milioane de euro și o reformă esențială pentru sistemul bugetar. În ceea ce privește posibilitatea de a putea aproba acest proiect legislativ, astăzi, și asta vă spun din punct de vedere, dacă vreți, UDMR, această posibilitate este destul de redusă, cel puțin în perioada imediat următoare. În ce ne privește, avem rețineri în continuare, atât pe sănătate cât și pe educație, deci în perioada imediat următoare noi nu vom putea susține în forma în care suntem astăzi acest proiect legislativ.